Spre sfârșitul anului 2023 mi-am luat așa cam 3 săptămâni de pauză în care nu cred că am făcut mai multe 10 fotografii. Și pur și simplu am avut timp să stau și să mă gândesc și mă gândeam dacă fotografia mea are vreun sens, dacă fotografiile pe care le fac au vreun sens sau sunt pur și simplu înșiruiri de 1 și 0 în lumea asta digitală, în vasta mare de conținut digital. Și pur și simplu stăteam și mă uitam la serverul pe care l-am în casă la mine, pe care am fotografiile, nu era pornit și am realizat, dacă vreau să-mi văd fotografiile, eu trebuie să pornesc calculatorul, să accesez serverul și abia apoi pot să văd câteva din fotografiile mele. Și în timp ce făceam experimentul ăsta de privit serverul, eram în pat. Și stăteam și mă gândeam, dacă eu aș vrea să mă uit la fotografiile mele, cum? Nu am primit niciun răspuns care să mă satisfacă. Și zilele treceau, se apropia sfârșitul anului și aveam așa un sentiment ciudat. Și aveam pur și simplu sentiment, aș vrea pur și simplu să-mi ating fotografiile. Nu știu cum să-l descriu altfel. Voiam să le văd, dar să le văd pe bune în fața mea. Așa că m-am gândit, bun, câte trebuie să printez în momentul de față. Acum am o imprimantă, am un Canon Selfie, fac printuri mici, de alea 10 pe 15 cm, mici. L-am instalat și am decis să printez cele mai bune fotografii ale mele din 2023. Și acum vi le arăt și vouă și vă spun câteva cuvinte despre aceste fotografii pe care eu am decis să le capturez încă o dată, de data aceasta pe hârtie. Ce vreau să vă mai spun înainte de a trece la discuția despre aceste fotografii este că am lansat o nouă platformă, cursuri.tomabonciu.ro, sau intri pe tomabonciu.ro și dai click pe meniul de cursuri și pe această platformă veți găsi cursurile mele, sunt revizuite și vor apărea în mod constant noi cursuri. Momentan găsești curs de Photoshop și Lightroom, editarea peisajelor în Lightroom și mai găsești e-book-ul meu. În foarte, foarte scurt timp, în maxim o săptămână, va apărea cursul de editare a portretelor, pe portrete de adulți și copii, ședințe foto în outdoor, lumină naturală și în studio, ședință foto cu o mireasă în studio, ședință foto de Crăciun în studio, tot felul de situații de astea de lumină, deci veți putea cumpăra și acest curs și în viitorul apropiat vor apărea curs de fotografie pentru începători, curs de fotografie de peisaj și alte cursuri despre care nu are sens să discutăm chiar de pe acum, că sunt destul de multe pe care le am în plan. Intrați pe cursuri.tomabonciu.ro și vedeți acolo despre ce este vorba. O să încep discuția cu fotografiile astea din Toscana și dacă vreți să veniți la tura foto din Toscana din aprilie, de la sfârșitul aprilie, începutul mai, mai am 2 locuri libere. Asta e o fotografie de anul trecut, care am acest câmp de maci și proprietatea din final, de aici din fundal. Am o linie directoare foarte plăcută, foarte simplă, sub lumina caldă a soarelui aici și deși câmpul de maci are cel mai mare contrast, oferă cel mai mare contrast din fotografie, părerea mea este că în final, ca privitor al imaginii, te vei opri aici. O zonă foarte importantă din imagine este acest câmp și consider că este important pentru că dă dimensiune în adâncime imaginii. Dacă aș fi stat mai jos și aș fi capturat mai mult din câmpul de maci, aș fi avut o dimensiune mai mică a acestei zone. Nu știu dacă era chiar atât de interesant. Ăsta este un alt răsărit, la fel din Toscana. Am aici o diagonală foarte puternică ce prinde lumina răsăritului. Lumina răsăritului o mai vedem aici un pic pe vale, în zona asta, un pic pe aici, pe noi, dar lumina răsăritului nu este încă pe această proprietate. Toate astea, atenția stă aici. Cred că motivul pentru care se întâmplă asta este că este o creație umană între aceste câmpuri. Și deși această diagonală puternică are lumină pe ea, nu fură cu totul atenție. E doar un punct foarte interesant de plecare în fotografie și în același timp e un punct de atracție vizuală asupra acestei fotografii. Ultima imagine din Toscana este această imagine dintr-o dimineață cu orașul Pienza. Era foarte multă ceață în dimineața aceea și la un moment dat a început să coboare și s-a creat această stratificare. Vedeți că am aici zona asta întunecată cu copaci
apoi ceață, apoi iar o zonă de copaci, iar ceață, iar o zonă de copaci. Se creează în felul ăsta o stratificare în adâncime, din nou. E foarte important pentru mea să dai senzația asta de spațialitate în fotografia de peisaj. Asta e o fotografie de la tura din Dolomiți, în care răsăritul a fost destul de banal. Vedeți că n-am nori pe cer și cumva din cauza asta nu e ceva foarte, foarte interesant, dar la un moment dat a venit lumina soarelui și a luminat acest copăcel, acest brăduț și a creat deja o contră foarte faină, dar în același timp a început să ridice ceața asta din fundal. Dacă nu ți-ai ridicat ceața asta din fundal, pur și simplu era o imagine cu copaci și pietre. Dar pentru că ceața asta s-a ridicat, a început să scoată în evidență toți brăduții ăștia mici de aici. În momentul ăsta poți să faci comparații între cât de mare e bradul ăsta, brazii de aici și brăduții ăștia mici. Iar în final realizezi prin această comparație cât este și bolovanul ăsta mare de aici din fundal. Din nou, senzația de proporție și de adâncime pe care o urmăresc în imagine. Aici este un răsărit la Cinque Torri, în care era o ceață, nu vedeam absolut nimic. Și brusc, știam că soarele a răsărit, dar brusc a coborât ceața. Iar eu m-am așezat cu aparatul foarte jos, pietrele astea sunt foarte mici, ceva de dimensiunea aparatului. Dar am tras cu 17 mm și atunci sunt poate puțin mai impozante. Am vrut să fac cumva o încadrare a turnurilor. Iar apoi ăsta de aici este un contrapunct la turnuri. Asta este un răsărit foarte plăcut de pe Ceahlău. Asta a fost la începutul anului 2023. Mi-a plăcut foarte mult mi-au plăcut foarte mult șnepile ăștia din apropiere, ca element de intrare, ca element de foreground. Prind puțină lumină de răsărit, dacă vedeți, dar în același timp nu domină, nu sunt plini de lumina răsăritului. Important este că vârful toaca, are cea mai multă lumină de răsărit. E o fotografie, nu știu, mi se pare foarte simplă, foarte plăcută. Și bineînțeles că nu puteam eu să fac selecția asta de fotografii din 2023 fără copacii mei dragi, fără pădurile mele. N-am fotografiat sau n-am surprins prea multe păduri în aceste printuri, pentru că se apropie încet de final proiectul Poveștile Pădurii într-un album printat, dar va mai dura un pic până pot să-i dau drumul pe piață. Mi-a plăcut foarte mult aici acest brad în mijlocul acestor mestece înlipsiți de frunze. Mi se pare o imagine atât de calmă, atât de plăcută, atât de simplă. Mestecenii funcționează ca spațiu negativ aici și brăduțul ăsta în mijlocul compoziției. Asta iarăși este o imagine care îmi place foarte mult și am făcut o expunere puțin mai lungă pentru că în ziua aia bătea vânt și când bate vântul eu pur și simplu trebuie să surprind chestia asta. Am așa ca un reflex și am surprins aici bătaia vântului și apoi am acest grafism dat de copac. Este una din fotografiile mele preferate din 2023. Acum nu zic că n-am fotografii și mai bune decât asta, dar la un moment dat vrei ceva diferit de la an la an și asta e ceva diferit. N-am mai făcut o imagine ceva de genul ăsta. Un copac simplu, în ceață. Fundalul pierdut în ceață, iar copacul plasat în mijloc direct, o compoziție simplă. Până la urmă, este exact aceeași rețetă ca și la brăduțul ăla între mestece. Imaginea asta am făcut-o de foarte multe ori în diverse situații. Au fost ani în care am surprins-o mai bine, pentru că pe acest copăcel am avut frunze galbene. Anul ăsta, din păcate, am ajuns prea târziu și am avut doar acești 3 străjeri aici și copăcelul ăsta aici, care nu mai domină vizual imaginea, ci e doar un alt străjer al cărării care duce în depărtare. Și ultima fotografie de peisaj pe care am selectat-o, trebuie să am grijă cu fotografiile astea, în care am iarăși o imagine simplă, în care am ales ca frunzele acestui copac să nu le duc spre brun roșcat și să le duc mai mult spre galben portocaliu.
nu știu, mi s-a părut că dă o notă mai de eleganță, așa. Dacă erau roșii, erau mai evidente vizual, dar așa mi se pare o imagine mai simplă. Și, nu știu, în ultima vreme cam caut simplitatea asta în orice. Și nu puteam să închei selecția asta fără câteva fotografii cu Măriuca și Monica. Foarte mult îmi plac, sunt câteva imagini aici care folosesc lumină naturală și am fotografiat-o pe Măriuca cum se uită pe fereastra asta, sau aici în tocul ușii, e cumva, intră puțin tocul ușii, e puțin în adâncime și intră și lumina devine difuză. Aici este Monica, pur și simplu s-a așezat să se odihnească, dar mie mi s-a părut că e foarte interesant. Imaginea e foarte fotografică. Aici, la fel, ele se uitau, explorau zona. Mi-a plăcut foarte mult. Mi se pare o poziție dinamică, așa, nu știu, am încercat să fiu un observator al lor și ele observatori ai muzeului în care eram, dar eu cumva am încercat să le observ pe ele în peisaj. Și aici am o ședință foto care m-a făcut cumva să-mi doresc să fotografiez mai mult în orașe, să fac, nu știu, nu neapărat fotografie de stradă, ci mai mult cred că numele de fotografie urbană ar defini mai bine situația. În care am văzut lumina că pică pe balustradă, dar nu pică nici pe perete, nici pe scări, cumva se creează o separație perfectă. Și atunci am rugat-o pe Monica să stea aici, a venit lumina, i-a aprins părul, rochia se încadra foarte bine și am avut un moment foarte, foarte plăcut. Tot în ziua când am făcut fotografia anterioară, e și fotografia aceasta și Maria nu mai avea răbdare. Și pentru că nu mai avea răbdare, am lăsat-o să sară, să se joace. Dar am așteptat până a picat în zona asta de lumină, cum venea lumina asta de aici, și am surprins-o așa cu părul vâlvoi în toate părțile, cu, nu știu, în mișcare. E o fotografie care mie îmi place tare mult. Cred că discuția asta a fost utilă pentru tine și că te-am făcut să te gândești puțin mai mult la partea asta de print a propriilor fotografii. Nu uita, din nou, am platforma asta nouă, cursuri.tomabonciu.ro sau intri pe tomabonciu.ro și dai click pe meniul cursuri și acolo momentan sunt câteva cursuri la vânzare, vor apărea în curând multe altele la care lucrez. Sper să ne vedem acolo și până data viitoare nu uita, continuă să fotografiezi pentru că e singura modalitate de a deveni mai bun.